Bună ziua, oameni buni! Am să vă arăt cum să face repede un zmeu performant, adevărat. Până ai 60-70, un bătrân zmeurar, maestru, m-a învățat cum să face un zmeu. Și arta zmeului nu mai există. Acum văd așa niște turcaflețe, stă așa în aer, zmeurile din magazin, nu sunt bune. Acesta e un zmeu performant. Face cercuri, face cap, face stânga, dreapta. Noi când eram mici făceam la încurcare, bătaie de zmeu și trebuia să fie performant. O să vedeți repede, că nu e greu, cum să faci un zmeu. O să vă văd cum să faci un zmeu foarte repede. Avem nevoie de o coală, i-am pus pe margine sfoară, ca să-i dea forță, așa, și patru bețe. Atenție! În funcție de coală se pune și bățul. Trebuie să nu fie nici prea gros, nici prea subțire. Asta e mai subțire pentru coala asta, dar îl pot înălța la un vânt mai slab. Deci dacă e un vânt mai tare, el nu va juca. Nu va juca. Nu va face ceea, nu va asculta de comenzi, fiindcă e mai moale. Dar de altfel, dacă bate vântul mai slab, atunci este ok. Deci, ne trebuie 4 speteze. O să tai. Deci, foliile. Și o să începem să facem zmeul. Putem pune așa sau așa, cum vreți dumneavoastră. Nu contează asta. Și să punem primul băț. Am pus lipici înainte, ca să nu pierdem timp. Așa. Deci, uitați-vă. Prima spetează, da? A doua, pe spate, după ce pres, da? A doua spetează, al doilea băț. Deci, la fel. Îi dau cu lipici, peste tot și vin și îl pun aici. Așa, apăs și întorc. Așa. Uitați, și le întorc. Apăs. Acum. Urmează a treia spetează. O să-l fac repede, să nu pierdem timpul. Urmează a treia spetează, da? I-am pus lipici, gluie, și îi punem a treia spetează, da? Deci, cum se pune? Ca să aibă forță pe lungime. Așa. Pun aici, la jumătate. Apăs. Observați? La jumătate. Vine aici, apăs. Vine aici, apăs. Așa. Bun. Și vine acum cu a patra spetează, a patrulea băț. Și pun aici. Sus. Apăs. Pres. Observați? Întorc. Și apăs. Apăs. Și este ok. Se mai pune două rezistențe aici și sus. Deci, cu lipici. Aici. Și aici.
Când eram mici, vopseam. Făceam picturi. Un steag. Fiecare făcea ce vroia. Un porumbel. Un pirat. Ce vroia. I-am făcut și eu un desen. Deci aici vine așa și aici așa. Observați. Îi dă forță. Îi dă forță. Aici îi dă forță. Cum se face un zmeu bun, adică detaliat de la A la Z? Uitați-vă acolo. Acesta este un zmeu demonstrativ. Hârtia lui nu este bună, hârtia lui nu e bună. Trebuie o hârtie din pergament, de sac. Cum sunt alea, pungile. Hârtia e foarte bună de la pungi. Dar așa cum o să fie, o să fie totuși performant. O să vedeți. Când îl înalți, să vedeți cum lucrează. Ce vreau să vă arăt acum? Cum se face garda? Cum se face garda? E de foarte mare importanță și mulți nu știu. Mulți leagă o sfoară aici, așa, mai leagă o sfoară aici, așa. Sunt multe metode, dar nu sunt bune. Deci așa, vine cu asta aici și cu a treia aici, așa. Observați? O mai leagă și de asta, aici, așa, și ea o să fugă, stânga-dreapta. Nu e bun. O să vă arăt exact cum trebuie. Am învățat de la maestru zmeurar și știu foarte bine că am învățat și sute de zmeuri. O să vă arăt cum. Deci, luăm o sfoară, da? Luăm o sfoară. O să vă arăt și cum se rupe o sfoară, ușor. O să vă învăț. Și luăm sfoara aceasta, da? O măsurăm o dată, de două ori, de trei ori. Ați văzut? Sunt trei. Venim cu ea la jumătate, așa, și facem not. Un not. La jumătate. Facem notul. Dar deci mai facem încă unul, că altfel fuge stânga-dreapta. Și mai facem unul. Așa? Deci, uitați, trebuie să vină exact pe not. Da? Bun. Luăm o sfoară și legăm aici. Legăm aici, da? De partea asta. Da? Și sfoara 2 legăm de partea asta. Sfoara 2. Legăm aici. Sfoara 3, al treilea, sfoara 3, o să legăm așa. Băgăm pe aici, pe dinăuntru și ieșim pe aici. O să bați ca să vină așa. Deci să bagă pe aici, să iese pe aici, să bagă din nou aici și vine aici. Observați? Deci ea va trebui să vină așa. Asta e gardă. O să vă arăt acum imediat. Așa e garda bună. Așa se face. Cum vă arăt eu. Așa. Deci o să vină aici. De aici, de la jumătate până aici, 2 cm. Și aici la fel. 2 cm. Mai trebuie să mai facem not aici.
un om. Încă unul. Și atunci e bine. Perfect. Uitați. Și aici, vine aici. 2 cm. De aici până aici. Și aici la fel. Observați aici. De aici până aici. 2 cm. Partea de sus. Partea de jos, coada. Vine așa. Până aici. Până la primul semn. Până la primul semn aici, observați, până la primul semn aici, face colocei, cercuri, cercuri, cercuri. Dacă vin cu ea mai sus, aici, observați, la doilea semn, face și cap, face și stânga, de-aia face de toate. Deci așa este cum trebuie. Iar aici, aici, vine legată coada, coada la zmeu. Despre cap. Capul îi dă forță la hârtie, la hârtie și face zmeul să joace. Deci fără cap nu joacă bine. Ați înțeles? Deci eu trebuie să vine să-i încerc. Așa. Când eram mici, puneam și vâjitoare. Așa. Așa. Și făcea vu, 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 vu. Înțelegeți? O să vorbesc acum despre coadă. Despre coadă. Deci aici, după ce ați reglat, după ce ați reglat, astea trebuie tăiate. Astea le tăiate. După ce ați reglat, să fie exact acolo. Coada. O facem din orice. Deci din orice se poate face coada. Din cârpă, din cârpă. Uitați, la 2 cm, la 2 cm, iau o coadă, așa, și rup așa. Și rup așa. Și rup. Trebuie să fac pentru zmeul ăsta de 6 ori. Adică de cam aproximativ de 6 ori. Observa? De 6 ori. Prima și a doua. Una, două. A doua doar de două. Da? Se găsește la magazin din fabrică. Adică tare. La zmeurile mari se punea coadă foarte puternică. Când făceam la încurcare, când eram mic, nu făceam, nu știam cu telefoane, nu aveam jucării, nu aveam nimic. Noi cu zmeurile ne jucam. Asta era distracția noastră. Și când eram așa mic, un nene, la vreo 35-40 de ani, zmeurar. Dar e zmeurar, adevărat, nu mai există zmeurar. Cu un zmeur așa mic, așa, a dovorât unul mare. Scoala era de două, puteai cât degetul, asta e mică. A venit pe la coadă și l-a doborât. De aceea la zmeurile mari, la zmeurile mari, ei puneau câlige, așa. Ca să nu poți să vii încoace. Sau puneau lame de tun, de ras, ca să nu vii aici, că dacă venea aici, ți-l dobora. Cam atâta despre coadă. Ce vreau să vă mai zic? Când vă duceți să înălțați un zmeu, trebuie neapărat să știți cum să rupe o sfoară. Cu o sfoară groasă că o să aveți nevoie. Observați acolo ca să știți. O să vă arăt. Uitați-vă acolo. Zmeul e gata, putem să mergem să-l înălțăm.
Dacă v-a plăcut acest videoclip, vă rog dați-mi abonare și like și urmăriți în continuare totul despre zmeu. Vă mulțumesc încă o dată pentru vizionare, multă sănătate și tot ce vă doriți!